Imaginez que vous soyez obligé de vivre à côté d'une montagne de déchets toxiques. Les fumées vous tuent à petit feu, mais rien n'est fait pour que vos conditions de vie changent. Alex Fekete a vécu ici pendant 7 ans. Voici son histoire à Patarat, l'un des plus grands bidonvilles d'Europe. Nous avons suivi Alex auprès des communautés roms de Patarat. Les journalistes n'y ont généralement pas accès. Înainte să ajung în locul ăsta, am locuit în Cluj-Napoca până în anul 2010, când primăria a decis că nu mai este locul nostru acolo și că locul nostru este lângă rampa de gunoi a orașului, doar din motive etnice, pentru că ei au considerat că romii trebuie să stea aproape de rampa de gunoi, pentru că de acolo își câștigă traiul. Alex et la plupart des Roms présents ici ont été déplacés de la ville voisine de Cluj-Napoca. En Roumanie, les Roms sont toujours la cible de discrimination et de racisme. Pus foarte aproape de rampa de gunoi și de rampa terapia, care este foarte toxică, pentru a ne gaza pe termen lung. Nu ne-au terminat așa de rapid. Ăla a fost momentul zero când ne-am trezit și am zis că trebuie să facem ceva, să luptăm, pentru ca restul romilor care sunt în oraș să nu aibă aceeași soartă ca și noi. La vie à Patarat ramène toute une génération de Roms des décennies en arrière. Tout ce qu'ils avaient construit à Cluj-Napoca a disparu. Aujourd'hui, c'est au milieu des fumées toxiques qu'ils vivent. À quelques minutes en voiture de Patarat se trouve Cluj-Napoca. Ici, Alex rejoint une ONG qui s'occupe des minorités. Son objectif, trouver des activités pour le millier d'enfants de Patarat. So I have to speak with the children because we will make a football championship and with prizes and everything. So we have to clean and make the football field in Patarat. So now I have to go there and try to speak with kids, maybe today or tomorrow, and try to gather a couple of them so we can clean the space where the football will be. Alex s'est donné pour mission de trouver un terrain de foot afin d'y organiser un match pour les enfants. Mais les choses se révèlent plus difficiles que prévu. Les origines du peuple rom remontent au nord de l'Inde. Mais ils sont présents en Europe depuis plus de 1000 ans. De l'esclavage au Moyen Âge jusqu'aux persécutions pendant la Seconde Guerre mondiale, leur histoire est l'une des plus tragiques du continent. 1,5 million de Roms ont été tués lors du génocide nazi, connu sous le nom de Porajmos, la dévoration. No, trauma se moștenește și cred că nu aveam nevoie de încă o traumă în plus. Dar sentimentul, ți-am spus, e la fel, de goliciune. Am simțit că mi-a fost luată demnitatea de om, am fost lipsit de umanitate, pentru că am fost transformat într-un obiect care oricând poate fi adus și abandonnat la rampa de gunoi. La culture et l'identité des Roms sont liées aux sociétés européennes, mais trop souvent, leur histoire est ignorée. Le guitariste Django Reinhardt est à l'origine du jazz européen moderne. Les Roms espagnols ont inventé l'emblématique flamenco. Et on dit que Charlie Chaplin serait né dans une famille de voyageurs roms en Angleterre. Une grande partie du travail d'Alex consiste à parler avec des associations au téléphone. So today I'm trying to figure out where to take the kids because we were planning to take them in a place, but this place is not suited because there are too many rules. So I don't think that kids can follow all those rules, and we are just 2 people that should take care of 10 kids. Il arrive qu'Alex et les enfants roms se voient refuser l'accès à certaines activités. In other cases, they say, no, it's not fine, we cannot do it, or they lie that the place is reserved. So, but it's no problem. We are used with this kind of situations. It's like normal for us. So now I will call my colleague and ask her if everything is fine. Alex espère qu'il finira par trouver un endroit où les enfants pourront être accueillis pour la journée. En attendant des nouvelles,
il retourne au bidonville de Patarat. So what you see in the back, the big pile of garbage, is the garbage dump from Patarat. This is the main problem that's here at Patarat, the main problem for the health issues for the people that live close to the garbage dump, because the garbage dump creates a lot of pollution in the area. Ici, les gens travaillent illégalement sur la décharge. Ils recyclent les déchets de la population voisine. C'est leur seul moyen de subsistance. Yeah, that is really sad because yeah, I wanted to give an example. I saw on a garbage truck 3 generations. It was the grandpa, the son, and the grandson working in the same place. And it was such a sad image for me that it's stuck in my head because I saw like 3 generations not moving forward with one step. Quelques mètres plus loin, Alex nous présente des anciens voisins, Christina et Daniel. Transportul, copiii când ne merge la școală, ne înjosește copiii românii. Zice toată lumea, dacă primește o locuință, cum s-au primit cu locuințele astea, că noi din Patarat mergem între oameni, pe noi ne considere ultimii oameni, nu ne considere om. Daniel et Christina étaient les voisins d'Alex avant qu'ils ne se fassent tous expulser de Cluj-Napoca dans la nuit du 17 décembre 2010. Désormais, ils vivent dans cette cabane avec 5 de leurs enfants. Pe noi ne considerăm în felul următor. Ca cum sunt câinii ăștia de aici, de pe afară. Așa suntem noi considerați de români. Cum sunt câinii aia din rampă. Și ce zice de noi? Bă, voi tătă stați cu capul în gunoaie. Da. Noi, uite aici pe strada asta, cam majoritatea la bărbați, cam tăți sunt bolnavi. Dacă stai să le faci analize la tăți, ba unul o hernie, ba unul nu știu ce. Din cauza de la miros. Toată lumea are câte un defect, dar toată lumea lucră. Pauvreté, fumée toxique, racisme. Pourquoi ne fuit-il pas cet enfer? Patarat a été créé dans les années 1960 par des familles roms pauvres. Des centaines de personnes les ont rejoints après avoir été expulsées de force de Cluj-Napoca. Aujourd'hui, environ 2000 personnes, dont une majorité d'enfants, vivent dans des campements de fortune faits de carton, de plastique ou de bois pourri. Tous sont situés à proximité de décharges toxiques. Bonne nouvelle, Alex et sa femme Michaela ont réussi à convaincre une association d'accueillir des enfants de Patarat. Mais tous ne peuvent pas venir. Cu nume de familie. Jessica Maria. Covaci, Jessica. La plupart doivent attendre la prochaine sortie. Nous sommes à Cluj-Napoca. Là, les enfants ont accès à l'éducation, à de la nourriture et à des activités. Cluj-Napoca, cette même ville d'où leurs familles ont été expulsées de force. This is what I do it for. It's not about the money because I earn like less than 500 euros or 500 euros. It depends on the weekly hours. But I do it for my soul in a way because I saw their suffering because I was living there for 7 years. So yeah, it's also good for my soul. I sleep well at night, I can admit that. Nu este mai puternic ca Domnul Iisus în mea. Orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, Nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus în mea. Nu așa zice? Alex souhaite un meilleur avenir pour les enfants de Patarat. Il surveille leur bilan de santé et leurs notes à l'école. Le soir, nous allons là où tout a commencé, l'endroit d'où Alex a été expulsé. Și ne aflăm acum pe strada Coastei.
Aici, în dreapta, unde vedeți iarbă și copaci, erau cândva locuințele vecinilor mei. Nu m-am întors niciodată după evacuare, n-am venit în locul ăsta. Am venit o singură dată la un protest, la un marș de fapt, și de atunci nu m-am întors niciodată, pentru că nu vrei să te întorci în locuri în care ai suferit, absolut. Gratuit, să vin apoi să retrăiești acele sentimente. Les Roms vivaient ici depuis des décennies. Puis une nuit, leur vie a changé. Probabil că cea mai profundă amintire este cea legată de așteptarea polițiștilor și a polițiștilor locali și a buldozerului să vină să ne evacueze. Cred că a fost cea mai lungă noapte, nu doar pentru mine, ci și pentru vecinii care au locuit pe strada Coastei. What memories do you have of this area? Amintiri plăcute și neplăcute, bineînțeles. Au fost și locul în care am răbdat foame sau frică câteodată, dar și locul în care m-am bucurat, în care mi-am cunoscut nevasta, mi-am cunoscut verii, familia, rudele cu care vecinii. Am copilărit, am băut împreună aici, ne-am jucat cărți, am învățat o grămadă de prostii să joace cărți pe bani și mai. Oricum, fac pariu că oriunde m-aș duce în lumea asta sau în Europa, dacă aș întâlni un rom, ar avea același tip de poveste. Pentru că m-am întâlnit cu romi și aveau același tip de poveste. Din Grecia, din Macedonia, din Franța, din Italia. Deci peste tot erau persecutați și trăiau în aceleași ghetouri, erau marginalizați, erau priviți și discriminați de către ceilalți cetățeni. Deci nu cred că ar fi o noutate pentru ei sau o surpriză că și noi în România trăim la fel ca și ei în Italia sau pe unde or fi în Europa. Les organisations roms estiment qu'environ 14 millions de Roms vivent en Europe. Mais beaucoup cachent aujourd'hui leur identité. Les sondages montrent que de nombreux Européens ont une opinion très négative des Roms. Dans la plupart des pays, ils sont pris dans un cercle vicieux de discrimination, de manque d'accès à l'emploi et de pauvreté. Alex essaye d'aménager un bâtiment abandonné en un espace pour enfants. Ce sont des petits riens qui, finalement, améliorent un peu le quotidien. We took this opportunity so we can bring them and involve them in the cleaning process so they can feel that it's their place. They can feel that they did something with this place and that this is a space they can use so they can play football or whatever. So let's hope it works, fingers crossed. Bien sûr, quelques activités ne sont pas suffisantes. Pour Alex, les enfants ont besoin de conditions de vie décentes. Sincer, n-am o locație preferată sau așa, dar oriunde în afară de aici. Ce sont les enfants dont Alex se soucie. Les enfants qui sont nés à Patarat, l'un des plus grands bidonvilles d'Europe.